întrebări, o continuare la întrebarea Dorinei. Ok, modelez de la ceilalți te susțin, dar ce faci sau la ce apelezi atunci când totuși într-o anumită zi ești foarte, foarte jos și nu ești în totalitate cu încredere în direcția pe care ai Păi, citesc. Așa? Citești și asculți. Audiobook-uri, da? Citesc și ascult. Da? Asta. Și merg la ele, apropo, merg la coffee. Și atunci când există acel schimb de energii cu ceilalți oameni, nu mai stai acasă în care, știi, zici, astăzi nu mi-a mers bine și stau acasă și îmi plâng de milă, știi? Atunci, chiar dacă am anumite probleme, pur și simplu, faptul că mă întâlnesc și am venit astăzi aici, v-am văzut pe voi, da? Mă bucur. V-am întâlnit. La 2 săptămâni. Marcela, mulțumim că ai venit și ai împărtășit cu noi aceste idei, sper să fie de folos și când vedem câte o oportunitate să nu mai lăsăm să treacă, să ai curaj. Nu? Să simți că e pentru tine. Mulțumim!